GBP-USD sau cum se face o analiză tehnică de la zero. Clipul de astăzi vă voi arăta cum să faci o analiză tehnică de la zero. Așadar, suntem pe perechea valutară liră-dolar GBP-USD, pe graficul lunar monthly, și avem un maxim stabilit pe 1 noiembrie 2007, când s-a închis această candelă, și un minim pe 2 martie 2020, când s-a închis această candelă. Așadar, pentru început trebuie să stabilim în ce tip de structură ne aflăm. Întâi trebuie să observăm că ne aflăm, că avem o structură foarte violentă în această parte a graficului, urmată de o corecție sau o mișcare laterală, mai bine zis, pe care are o structură puțin mai violentă decât prima, a consumat mai mult timp, după care iarăși o alternanță de 3 mișcări, după care iarăși o structură foarte violentă, având acest spike. Bun. Vom începe să etichetăm valurile. Această structură violentă cu siguranță este un singur val, un val de sine stătător. Îl vom pune momentan cu A. Bun. Pe urmă, trebuie să stabilim cum etichetăm următoarea structură. Dacă este o structură impulsivă, dacă este o structură corectivă și cum este ea structurată. Așadar, cu siguranță această mișcare este doar s-a dovedit a fi fost o mișcare provizorie până în acest punct. Însă noi trebuie să vedem cum are această structură etichetarea. Să coborâm puțin pe graficul weekly, să vedem ce fel de valori avem aici. Așadar, văd că avem două valuri mai puternice, acest val și acest val. Și avem o structură intermediară formată din două bucăți, această mișcare și această mișcare. Așadar, trebuie să stabilim dacă acest val are același grad cu acest val, atunci acest val și cu acesta au același grad. Și o să folosim de aici un tool care ne arată, ne multiplică un val peste un alt val. Și o să-l proiectăm pe structura acestui val, pentru a vedea dacă cât de cât respectă, dacă mișcarea descompusă are similarități cu mișcarea aceasta. Ceva de genul. Mai ele nu se vor potrivi 100%, dar nu asta este o problemă. Noi trebuie să ne uităm la structura internă,
să vedem ce valuri au logică și ce valuri nu au logică. În acest angrenaj. Așadar, studiind cele două valuri, am ajuns la concluzia că acest val nu are același grad cu acest val. Este mult mai complicat atât ca structură cât și ca timp. Este mult mai lung și atunci singura posibilitate este ca acest val să aibă grad mai mare. Și atunci vom proceda în felul următor. Vom eticheta acest val în felul următor. Vom pune gradul minor. Bun. Atunci, în continuare, vom încerca să vedem cum structurăm această structură, acest angrenaj de valuri. Dacă acest val are altă structură decât acest val și grad implicit, rămâne doar o singură posibilitate, ca acest val să aibă același grad cu valul care a coborât în sus. Și îl vom eticheta ca atare. Îl vom pune în grad intermediar, cu grad mai mare. Vom merge mai departe. Bun. M-a rămas cu acest val și cu acest val și nu știu cum se potrivește în toată această ecuație. Vom compara acest val cu acest val, să vedem dacă sunt similitudini ca structură. Aceste două valuri se potrivesc mult mai bine și există o probabilitate foarte mare ca ele să aparțină unei singure structuri. Și vom pune în felul următor. Vom porni de la acest minim, iar acesta este valul B, acesta este valul C. Iar acest val are grad și mai mare, grad primar. Vom pune cu galben. Bun. Și avem în felul următor până în acest moment. Avem un val impulsiv. Avem această structură de running flat A, B, C cu galben, cu structurile lor interne, cu acest A, B, C expanding flat, valul B depășind originea valului A cu roșu și valul C depășind minimul valului A cu roșu. Deci acest expanded flat este doar o parte din corecție. Din corecția valului B. Și avem A, B, C running flat. Acum rămâne de stabilit unde ne poziționăm cu această structură și cu această structură. Asta fiind o mișcare intermediară, va trebui să o etichetăm în acest punct
ca fiind valul B. Vom trasa următoarea structură A, B și C. Vom înlătura aceste notații, pentru că nu mai avem nevoie momentan de ele. Vom pune un grad și mai mare la această structură. Bun. În acest punct nu știm dacă structura s-a finalizat sau nu, această structură de tipul unui zigzag. Avem acest rebound de la minim și vom coborî pe un time frame inferior să vedem dacă avem vreun punct de intrare. Vom da chiar pe 4 ore pentru a vedea întreaga structură pe care am făcut-o. Așa. Bun. Avem o structură în sus, foarte puternică. Indiferent dacă minimul este aici. Vom pune aici un A. Bun, acum trebuie să stabilim dacă sunt similitudini între valuri. Se poate vedea cu ochiul liber că acest val și acest val au o structură aproape identică. Deja putem să le catalogăm. A, B, C. Vom pune cu gri. Bun. Dacă acest val s-a terminat în acest punct, singura opțiune este ca acest val pe care îl vom nota cu A, având grad mai mare decât valul cu gri, să fie parte din o structură de tip expanding flat și o vom nota cu turcoază ABC. Bun. Deci avem în felul următor. Avem un running flat ABC cu gri, parte din acest val B cu turcoaz. Și avem această structură de expanding flat, expanded flat, ABC turcoaz. Mișcarea nu pare a mai avea foarte mult de coborât. Nu știu dacă mai putea coborâ. Acest val are același grad cu valul A. Așadar, pe perechea liră-dolar mă aștept la mișcări destul de importante în sus. Eu personal am intrat în trade. Am vrut doar să vă arăt în mare ce fel de structură are și cum se realizează o analiză a valorilor.
ceva de genul. Eu deja sunt într-un long, deci un stop loss de aproximativ 346 de pips și un take profit de 1039 de pips, urmând ca aici, ca la momentul când prețul atinge nivelul de 1.25, 1.24.4, unde este valul A, tranzacția mea să fie asigurată. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și share acestui clip. Iarăși dacă analizele pe care le realizez săptămânal vă ajută să înțelegeți mai bine piețele de capital, dați subscribe canalului. Iar până data viitoare vă urez mult succes!